Time. Timp. Second. Secundă. Minute. Minut. Hour. Oră. Day. Zi. Night. Noapte. Morning. Dimineață. Afternoon. După amiază. Evening. Seară. Week. Săptămână. Duration. Durată. Month. Lună. Season. Anotimp. Spring. Primăvară. Summer. Vară. Autumn. Toamnă. Winter. Iarnă. Year. An. Decade. Deceniu. Century. Secol. Millennium. Mileniu. Era. Eră. Age. Vârstă. Moment. Moment. Instant. Clipă. Past. Trecut. Present. Prezent. Future. Viitor. Yesterday. Ieri. Today. Azi. Tomorrow. Mâine.